Doamne Dumnezeule, nu ne părăsi, nu ne lăsa singuri în noaptea asta fără sfârșit, pe care moartea a aruncat-o peste noi. Îl rog pe Dumnezeu ca să-L trimite pe pământ pe Fiul Său, ca să facă încă o dată un echilibru dintre bine și rău. Avem nevoie de un om Mesia care să unească Moldova cu România, căci suntem o nație și lasă unii să se supere. Orice afirmație proastă, istoria vine să o spulbere. N-au cum să cumpere tăcerea, ar putea să mă ucidă. Asta doar în cazul în care deja le e frică că vorbele mele o să atingă masele de oameni care o să-i frică fără milă, fiindcă le e foame. M-am săturat de acest regim dictatorial, m-am săturat de acest sistem corecțional ce acționează ilegal când îi fac scandal și se distrează din plin. Cei ca mine fața Domnului îngenunchează în orele târzii când nu e nimeni lângă tine, ca în genunchi și spun o rugăciune pentru ai tăi și pentru tine. Doamne, măsoară locul ce ni se cuvine pe pământ, iubitorule de oameni. Sau doar nu va fi acest pământ o groapă, sau încă vei mai lumina cu ziua ticălosul meu suflet. Iată groapa îmi stă înainte, luminează ochii mei, dar nu cumva să adorm într-o moarte. Luminează mintea mea, oțărește voința mea, curățește-mi trupul și sfințește sufletul meu. Amin. N-ai teamă să mă găti. În aceste timpuri grele am încredere doar în familie și sfintele învățăminte care au fost lăsate de Iisus Hristos în Biblie. Avem nevoie de un om Mesia care o să dea lumină unei vieți postomorite, care va distruge violența ce ne înghite și ne va aduce liniște în case și pace în lume. Va reface orice stricăciune făcută de noi.